Eu am vrut să fac pe șmecher. Eu am venit dimineața aceasta, am spus, hai și eu să stau pe scaun să ascult pe fratele Răzvan și el a întors lucrurile. Frații mei, Dumnezeu este bun. Dio è buono! Dio è buono! Aceeași Dumnezeu, frați și surori, vrem să laudăm pe Domnul, să cunoaștem pe El și puterea învierea. Iisus a înviat, adevărat a înviat. Vă spune sincer, eu nu m-am pregătit pentru dimineața aceasta. Ce aș vrea dimineața aceasta? Să ne ridicăm cu tot în picioare. E mare lucru. Știu, când se termină război, cine a pierdut război, ridică mâinile și, cum se zice, bandieră, steagă albă. Să spune, m-am predat. Și vrem să facem și noi dimineața aceasta cu mâinile ridicate, să spune lui Iisus Hristos, dimineața aceasta eu mi-e predat pentru tine. Și viața mea, toate lucrurile pe care am, Doamne, vreau să fie pentru tine. Sufletul meu, inima mea, mintea mea, orice lucru pe care eu am în casa mea, să fie pentru tine. Doamne Iisuse, îți mulțumim în dimineața aceasta pentru bunătatea ta și pentru dragostea ta. Îți mulțumim. Aleluia. Amin. M-am bucurat foarte mult. A venit o soră din Găploiești, cu care acum 30 de ani ne-am întâlnit și eram împreună pentru rugăciunea. Și când a auzit că eu sunt aici, a venit imediat vineri să ascultă cuvântul. Ce m-a făcut multe bine, că după 30 de ani, sora respectiv a rămas credincioasă. A fost o bucurie pentru mine. Azi dimineața a venit o soră care a mărturisit. Aseară când ne-am rugat, ea era în casă, se uita la internet. De 2 ori Duhul lui Dumnezeu l-a făcut să cade când ne-am rugat. Nimeni nu poate, sora e acolo, nimeni nu poate să oprească puterea Duhului. Surori, avem un Dumnezeu mare. Merită, oriunde mergem, să spunem la oameni că Dumnezeu este bun. S-a vorbit și la rugăciune azi dimineața, flacără care este în noi. Flacără care este în noi, Duhul lui Dumnezeu care a pus în noi. Și de multe ori noi stingem flacăra aceasta, frați și surori. Hai să vedem puțin, hai să mergem la Ioan, trebuie să fie Ioan, că nu greșesc. Trebuie să fie Ioan, capitolul 4, de verset 1. Domnul Iisus s-a întâlnit cu femeia asta care era samariteancă.
Orice întâlnire cu Domnul Iisus Hristos schimbă. Schimbă, frați și surori. S-a întâlnit cu femeia aceasta, spune cuvântul lui Domnul, Domnul a aflat că farizeii au auzit că el facea și botează mai multe ucenici decât Ioan. Însă Iisus nu boteza el însuși și ucenicii lui. Atunci a părăsit Iudeea și s-a întors în Galileea. Fiindcă trebuia să treacă pe Samaria, a ajuns lângă o cetate, deținutul Samariei, numită Siar, aproape de ogorul pe care îi dăduse Iacov, fiul lui sau Iosif. Acolo se afla fântâna lui Iacov. Iisus, ostenit de călătorie. Iisus era obosit. V-ați gândit, frați și surori, fiecare cuvântul pe care noi citim, el care era Fiul lui Dumnezeu, era ușor să spune Tata trimite îngerii să mă aducă. Era posibil să facă o minune. Și n-a cerut lucrul aceasta. Ostenit, obosit. Pentru ce? Pentru tine și pentru mine. Dragostea lui Dumnezeu, Fiul lui Dumnezeu care umbla pe jos pentru tine, pentru sufletul tău și pentru mine. Era obosit. Era mai bine să spune, mă duc și eu să mă culcă. Nu, s-a dus acolo. S-a dus acolo. Frați și surori, când tu ai flacăra asta Duhului Dumnezeu, lucrarea lui Dumnezeu în inima ta, știu, când începe să vorbesc din cuvânt, Dumnezeu te ia orice oboseală. Orice oboseală te ia. Puterea cuvântul. Ostenit de călătorie, sedea lângă fântână, era cam pe la ceasul al 6-lea. A venit o femeie din Samaria. Cine era femeia aceasta? Cine era femeia aceasta? A venit o femeie. Uitați-vă, frați și surori, orice întâlnire cu oamenii, Dumnezeu care pregătesc. Orice întâlnire și la oameni pe care niciodată nu te-ai gândit, când te întâlnesc cu ei, Dumnezeu care a pus pe aceeași drumul persoana respectivă. Într-o seară, eram în casă cu soția mea, era pe la ora 9. Deodată așa, eu spune nevasta mea, uite, vreau să vorbesc cu Ana, era prietenul nostru de familie. Și nu știam de ce, pe la ora 9 seară. Și am luat telefon și am sunat pe femeia respectivă, am spus, Ana, ce faci? Ce faci? Nu vreau să vorbesc cu tine, nu vreau să ascult de tine, m-a închis telefon. Ce am făcut eu, nu știam de ce. O zi după, m-a chemat femeia respectiv și a spus, Cali, de ce m-ai chemat la ora respectivă? Am simțit așa în Duhul să văd ce cu tine. Știu, frați și surori, era în clipa pe care femeia aceasta se ducea să se aruncă sub trenul să se omoare. Și telefoana respectiv l-a oprit, s-a întors acasă și a început să mulțumesc lui Dumnezeu. Frați și surori, este o legătură puternică se face între noi credincioși. Unde este Duhul lui Dumnezeu? Orice lucru se va întâmpla cu tine, dacă suntem în aceeași Duhul lui Dumnezeu mă spune să mă rog pentru tine în clipa respectivă. Acum, uitați-vă, în mai multe case se pune sensore, când intră oamenii în casă, imediat. Dar Duhul lui Dumnezeu nu poate să facă așa ceva? E mai puternică decât tehnologia pe care noi avem, frați și surori. E mai puternic.
E mai puternic. Sensibilitatea aceasta. Știu că câinile, înainte de cutremur, ei simt lucrul acesta. Și dacă animale simt lucrul acesta, Duhul lui Dumnezeu nu poate să facă lucrul acesta în fiecare dintre noi? Mare este Dumnezeu nostru. Frați și surori, noi trebuie să avem sensibilitatea aceasta, legătura ta personală cu Dumnezeu. Legătura ta. Domnul Iisus se întâlnește cu femeia aceasta, care avea mai multe probleme. Eu cred că toată viața femeia aceasta căuta să fie iubit de un om și n-a găsit. Sunt aceeași lucruri care se întâmplă ziua de azi. Sunt multe persoane care caută și din mod greșit ajunge să sufere și mai mult. Și Domnul Iisus a venit o femeie Samaria să scoate apă, dar Domnul Iisus ce spune? Știa că era o femeie care a avut mai multe bărbați. Da-mi să bea. Dar Domnul Iisus care știa toate lucruri, viața femeii aceasta, uite, bunătatea lui Dumnezeu pregătesc teren ca să pot să vorbesc cu femeia aceasta. Noi de multe ori când vedem cineva care a trăit așa, ai văzut femeia aceasta ce a făcut? Ai auzit ce a făcut femeia aceasta? Uitați-vă, bunătatea lui Dumnezeu, dragostea, caută să se apropie cât mai mult de femeia aceasta. Puterea Duhului, am văzut multe care se ruga. Cu țipete, puterea cu mișcare. Puterea Duhului Domnul începe prima cu dragostea, cu bunătatea. Dacă eu iubesc, dacă eu am milă de persoană care stă în fața mea, atunci se arată slava și puterea lui Dumnezeu. Domnul Iisus pregătește terenul. Amin. El era posibil să facă minunea. La o femeie care o viață stricat, Domnul Iisus cere apă. Frați și surori, aș vrea dimineața aceasta Duhul lui Dumnezeu să ne elibereze de mintea noastră, modul de a vedea oameni. Acum câteva ani era botez la media și când era student, era în timpul hippie. A venit un băiat la botez, cu părul lung, barba lung, așa cu vestit de hippie, pentru botez. Toate adunarea acolo se uita la el. Cum așa se poate așa ceva să boteze cineva care are barba lungă și ca pe părul lung? Toată lumea a început să judecă pe băiatul respectiv. Băiatul n-a spus nimic. Înainte să intre în apă, a mărturisit. A spus, fraților, eu nu vreau să fie ipocrit. Am venit așa cum eu sunt cu barba, cu părul lung. Eu vreau Domnul Iisus Hristos să mă elibereze de toate lucrurile acestea. Vă spune sincer, toată adunarea a început să plânge. Judiție pe care noi am avut s-a schimbat în bine. Frați și surori, niciodată să nu vă uitați la oameni cum sunt. Vă uitați la inima. La inima, frați și surori. Cea mai mare valoare sunt aici înăuntru. Aici înăuntru. Aici înăuntru. Și prima, când ne căsătorim la început, nevasta mea e frumoasă, bărbatul meu e frumos. Când trece timpul, spunem aceeași lucru? E bine, fratele, trebuie să spunem fiecare, cea mai frumoasă femeie e nevasta mea. Ce mai frumos om e bărbatul meu. Știu, frați și surori, spunând așa, cel rău n-are puterea să se atingă de familia ta. N-are puterea. Mărturisim adevărul. Mărturisim dragostea lui Dumnezeu.
E mare lucru. Dacă vrem să fim folosiți, eu cred, frați și surori, anul acesta, Dumnezeu va face lucruri mari în biserica aceasta. Eu sunt convins, frați și surori. Prima, să nu stingem flacăra Duhul care este în noi. Să nu stingeți. Problema vor fi. Vor fi. Am fost odată o familie care a avut fete care s-a căsătorit cu un om care era down. Și părinții ei n-au vrut. Și m-au chemat, au spus că ea e cu noi să vorbesc cu fata noastră. M-am dus acolo, frați și surori, noi putem să predicăm Evanghelia. Vă spune sincer și eu am nevoie de mai multă eliberare de mintea mea, modul de a vedea lucrurile. M-am dus acolo, fata a spus, eu iubesc pe omul acesta și chiar dacă e așa, eu vreau să mă căsătoresc cu omul acesta. Omul respectiv a avut aproape 28 de operații. Frați și surori, când am intrat în casa, mi-a fost cam frică să mă apropie de omul acesta. Din punct de vedere omenește, mi-a fost cam frică. Și totuși Duhul lui Dumnezeu m-a spint, m-am dus la el, l-am luat în braț, a început să plânge. Și m-a spus prima dată că un om s-a apropiat de mine. Prima dată! Și ziua respectivă a fost o eliberare pentru persoana respectivă și pentru mine o eliberare de modul meu a vedea oamenii. Frați și surori, dacă noi nu suntem libere, mintea noastră, cum Duhul lui Dumnezeu poate să lucreze în noi? Vede cineva care are cancer, cineva care are metastazi, dacă mintea mea nu este liberată, dacă în mintea mea nu este adevărul lui Dumnezeu, cum eu pot să mă apropie de omul respectiv? Cum putem să ne apropiem? Avem mai multe necazurile. Și chiar toate războii care vedeam, lucruri pe care noi vedeam ziua de azi, sunt multe persoane care nu sunt, și chiar credincioși, nu sunt liberate. Soțul și soția, de multe ori, am întâlnit cu mai multe familii credincioși care nu se roagă împreună. De ce? Nevasta mea e totdeauna așa, el fac așa, bărbatul meu e așa. Să nu te uită la lucruri pe care fac nevasta ta. Eu am spus la nevasta mea, uite, nu te uita la lucruri negative pe care am, uită-te la lucruri bune pe care am. Și eu trebuie să mă uit la tine la lucruri bune pe care ai, lucruri negative, să vorbim împreună, să schimbăm atmosfera în casă. Frați și surori, putem. Domnul Iisus a biruit cel rău și noi abbiamo biruință. Mai bine să punem în practică cuvântul lui Dumnezeu. Domnul Iisus s-a apropiat de femeia aceasta. S-a apropiat de femeia aceasta. Cunosc un băiat, un pastor în Italia, din Nigeria. Știu câte suflete prostitute de pe stradă a scos aproape 100. L-a dus în adunare în biserica lui și Dumnezeu a lucrat minunat, a schimbat femeia respectivă. Mai multe de 100. Și în noi este puterea Duhului. Puterea Duhului, când se manifestă în noi, schimbă mai întâi viața mea și schimbă și oamenii care mi înconjoară. Schimbă și lucrurile. Schimbă, frați și surori. Schimbă. Dami, Domnul Iisus cere apă. Femeia samariteancă a zis, cum tu, iudei, cere să bea de la mine? Joi am vorbit despre duhurile care au văzut pe Domnul Iisus Hristos, au spus, de ce ai venit să ne chinuiești?
Ei au recunoscut în Iisus Hristos puterea. Femeia aceasta nu știu cum a recunoscut că Iisus era judei, în locul să vadă puterea care era în Iisus, n-a văzut lucrul acesta. Tu ești judei, eu nu pot să vorbesc cu tine, tu nu poți să-mi cere apă. Frați și surori, nu simte aceeași lucru că noi trăim ziua de azi? Aceeași lucru că noi trăim. În Italia este o problemă. Ma tu ești sicilian. Categoria de oameni pe care noi facem. Dumnezeu când a făcut omul, a făcut o categoria de oameni? Orice om pe care eu ved e chipul lui Dumnezeu. Și atunci, dacă eu ved în tine chipul lui Dumnezeu, eu sunt liber. Nu am problema cu tine. De câte ori putem să evităm mai multe probleme când te uite la persoană și chiar dacă a greșit, dacă a greșit, uite-te la persoană așa cum chipul lui Dumnezeu. Domnul Iisus spune, a venit pentru cine? Pentru sfânt? Pentru păcătoși și pentru bolnavi? Frați și surori, cuvântul lui Dumnezeu este viața. Și viața aceasta trebuie să aducem în lumea aceasta. Trebuie să aducem, prima noi trebuie să trăim. Să trăim cuvântul lui Dumnezeu. Cine poate să stea împotriva noi dacă Domnul este cu noi? Nimeni. Nimeni. Și femeia aceasta, prima lucru, tu ești judei, tu nu poți să vorbești cu mine. Și Domnul Iisus ce spune? Drept răspuns i-a zis Iisus, dacă ar fi cunoscut darul lui Dumnezeu. Frați și surori, dacă noi cunoaștem darul lui Dumnezeu, trebuie să zburăm noi pe pământul acesta. Nu va fi nevoie de avion, nu va fi nevoie. Nu va fi nevoie. Bucurie, pace, liniște. Puterea cuvântul. Tu a fost la TBN, programul pe care fac la televiziune. La întâlnirea noastră, eu spun totdeauna că Dumnezeu e bun. A fost o femeie care a fost operată de inimă, care doctorul a spus că nu se poate trăi. Și după operație a intrat în coma. Și fata ei, înainte de operație, m-a rugat să ne rugăm. Femeia aceasta a stat 7 zile în coma. Și doctorul a spus nu se poate, nu se va întoarce. Ultima zi, a 7-lea zi, femeia care era în coma a văzut niște peredea albe care venea din cer pe pământ. În coma. Și în fața peredea aia albă era eu care spunea la femeia aceasta, Dumnezeu este bun, ridică-și și umble. Frați și surori, prin asta femeia aceasta a ieșit din coma și a început să umble. Și doctorul a rămas impresionat. Prezența Duhului Dumnezeu în noi. Frați și surori, avem, nu știu cum se zice în italian, se zice tezor. Comoara. Avem o comoară mare, frați și surori. Avem o comoară mare. Uitați-vă, femeia aceasta nu cunoștea pe Iisus. Hai vă spune sincer, ucenicii au fost 12 apostoli. Unde a ajuns cuvântul lui Dumnezeu? Toată lumea, Mă, noi cât suntem și dimineața aceasta? Mai mult de 12? Putem să facem o strage, cum se zice, în București, Putem să facem asta. Puterea Duhului în fiecare dintre noi. Un lucru, rugăciunea mea pe care fac totdeauna dimineața. Doamne,
umple-mi cu puterea ta. Umple-mi, Doamne, schimba mintea mea, modul meu de a vedea lucrurile. Și e bine, frați și surori, e bine să stăm în prezența lui Dumnezeu. Frate, îmi spune până la ce oră? La 1. Bine. Doamne le-a zis femei, n-ai cu ce să scoate apa. Și fântâna asta e adânc. De unde ai putea să ia dar această apă vie? Uitați-vă, Domnul Iisus, era mai ușor să vorbesc, că eu sunt Fiul lui Dumnezeu, pot să fac minunea. Era posibil să spună direct. Uitați-vă cum Domnul Iisus vorbesc. Frați și surori, trebuie să învățăm un lucru. Știu, și chiar minunea, vindicarea. Eu nu cred că este un lucru mare. Știu ce ne lipsesc? Prima lucru, noi trebuie să creăm, să facem atmosfera. Prima atmosfera. Și spune Domnul Iisus, n-a putut să facă minunea în iudei din cauza necredința lor. N-au crezut. Și unde este necredința? Așa bun este Duhul lui Dumnezeu, nu va veni cu forța. Respectă libertatea ta. Amintiți la învierea lui fiul de Iair? Oamenii au început să ride și n-au crezut. Și Domnul Iisus ce a făcut? L-au scos pe tot afară. L-au scos pe tot afară. Eu mă amintesc, acum câteva ani, eram la Arad, la o rugăciune, a venit o soră care avea durere de cap. Eram mai mult. Așa o rugăciune puternică care s-a făcut și sora a ieșit acolo vindecat. Și după asta vine o soră care avea metastazi. Să ne rugăm. Când toate frații care erau acolo au auzit că are metastazi, volumul rugăciunii s-a schimbat. S-a schimbat, nu se ruga prima cu puterea, cu credință, din cauza persoana respectivă avea metastazi. Și am spus, uite, ce greșeală noi facem? Cine vindică? Dumnezeu. Metastazi, dureri de cap, e Dumnezeu care fac. De ce eu să ia în considerație metastazi? Mintea mea să fie blocat? De ce? S-a vorbit zilele astea de puterea Duhului. Dar ce eu pot să fac fără puterea Duhului? Ce eu pot să spun la oameni fără prezența Duhului Dumnezeu în mine? Nimic, frați și surori. Nimic. Ce mai mare cadou pe care Dumnezeu vrea să ne dea pe noi tot? Puterea Duhului, plinătatea Duhului. Aici este secret, frați și surori. Aici este secret. Plinătatea Duhului. Plinătatea Duhului. Am fost în America, anul trecut. A venit la rugăciune un băiat care avea tatuaje, tot corpul. Și ce l-a făcut? L-a aruncat afară din biserică. L-a aruncat afară. Băiatul a venit și a fost mișcat de puterea cuvântului și a venit la mine, m-a spus că, uite, am făcut toate lucrurile acestea din cauza că eu nu cunoșteam pe Iisus Hristos. Nu cunoșteam. Și am stat de vorba cu el, n-am rugat. Fiecare săptămână me cheamă pentru rugăciunea mobil să ne rugăm pentru el. A spus frații că eu nu înțeleg de ce oamenii nu m-au aruncat afară din biserică. Hai să spunem sincer. Dacă Domnul Iisus vine aici, să citesc mintea noastră, gândurile noastre,
Cine poate să stai în picioare? Ai? Gândurile pe care noi avem, gândurile lere de mult, noi spunem adevărul, frați și surori. Suntem aici ca să ne uităm la oglinda lui Dumnezeu. Așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu. Să fiți, în italiană se spune, siate perfecte cum Tatăl vostru e perfect. Cum se zice în limba română? Să fiți ca cum Dumnezeu este. V-ați gândit la lucrul acesta? V-ați gândit la lucrul acesta? Eu când am citit versetul acesta am început să tremur. Dumnezeu care te-a făcut după chipul lui și asemănarea lui. Nu vreau să pierd lucrul acesta pe care a făcut în noi. Nu vreau, Dumnezeu. Dumnezeu este bun. Frați și surori, Dumnezeu este bun. Este bun. Este bun. Un cuvânt pe care trebuie să spunem, El este bun. Ia numai fructe. Cum Dumnezeu a făcut așa bun? Și banana, ananas. E minunat, frați și surori. Trecem mai multe ore fără să ne dea seama. Eu când ia orice fructă, orice lucru pe care mănânc, eu încep să mulțumesc lui Dumnezeu. Tot ce a făcut spune că Dumnezeu a văzut că era bun. N-am făcut ceva greșit. Ananas, banana, pentru oameni buni și răi. Nu facă diferența Dumnezeu. Nu facă diferență. Frați și surori, hai să ne trezim. Hai să ne trezim să trăim cuvântul lui Dumnezeu. Hai să aducem veste bună la oamenii. Hai să spunem la oameni că Iisus te iubesc. Mai întâi, eu trebuie să moare. Euul meu să moare. Euul meu să moare. Domnul Iisus l-a făcut. Și femeia aceasta care nu cunoșteam pe Domnul Iisus Hristos, Doamne, a zis femeia, nu știam. Îmi place cum vorbesc Domnul Iisus. Și la Nicodim, Domnul Iisus spune, trebuie să naște din nou. Povră Nicodim nu înțelegeam în limbajul lui Iisus Hristos. Cum? Eu trebuie să mă întorc în grembul mamei să naște din nou? Nu înțelegeam. N-ar fi mai bine de Domnul să vorbesc direct? Femeia asta n-a înțeles. Doamne, a zis femeia, vad că știi prolog. Mai departe, femeia a răspuns, du-te, i-a zis Iisus, cheamă pe bărbatul tău și vino aici. V-ați gândit dacă Domnul Iisus îți spunea la început, ai 5 bărbat? Era deja un zid, între femeia și Iisus. Eu vă spune sincer, când mă duc la Biserica Catolică, eu niciodată nu spune ce eu greșesc, ce ei greșesc. Niciodată. Aduc cuvântul lui Dumnezeu. Și minunat ei vine și spune, Cali, uite, de ce noi facem lucrul acesta când nu este scris în cuvântul lui Dumnezeu? E singura. E singura. Și aici e minunat. Nu e om care lucrează, și Duhul lui Dumnezeu care lucrează. Frați și surori, hai să mergem să produim cuvântul lui Dumnezeu. La orice suflet, la orice persoană pe care tu întâlnești, du-te și spune despre Iisus Hristos. Am fost în Sicilia, este o zonă acolo, unde Mussolini a pus toate oamenii care au făcut o carceră. Sunt anumite duhurile așa puternic. Când m-au chemat acolo să predic, mi-a fost cam fric. Am spus, mă duc. Cu Domnul mă duc. După ce am vorbit, frați și surori, a venit cineva care m-a luat. Așa, un om alt și mă uitam la ochi, eu spuneam, omul ăsta e mafios. Și m-a luat la o
camera acolo, a spus, vreau să vorbesc cu tine. Am dus acolo și omul ăsta a început să vorbească. Și îmi spunea, toată viața lui a fost folosit ca un killer, ca să omoare pe persoană, în toată Italia. Și îl plătea 30.000 de euro. Și a spus, Cali, am auzit cuvântul lui Dumnezeu, astăzi vreau să preda viața mea pe Iisus. Astăzi! Vreau să surori mă venea să plânge. Bunătatea lui Dumnezeu. Și la oameni care sunt departe de Dumnezeu, Dumnezeu se atinge de inima lor. Dacă eu nu eram în Duhul, era posibil să mă duc la poliție să spune ce a făcut omul respectiv. Și bunătatea lui Dumnezeu, dragostea lui Dumnezeu, s-a atins și de mine și n-am rugat pentru persoana respectivă. Să știi acum, toate persoana pe care umbla cu ei să fac lucrul aceasta, le aduce acum la rugăciune, frați și surori. Puterea Domnului, puterea Duhului. Frați și surori, vreau să, cum se zice, o provocare la biserica aceasta. Ați postit, ai tenut postul. Eu doresc că Dumnezeu să lucreze în fiecare dintre voi. Să fie o lumină. Să fie o lumină. Niciodată, când ai intrat în casa Domnului cu tristețea, să nu ieși cu tristețea. Mai, niciodată. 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 Trebuie să ieșim de anumite obicei. Duminică mă duc la biserică. Dacă se pune cineva la ușă, ce ai primit azi dimineața? Hai să ne scuturăm, cum se zice. De orice gândurile, de orice lucru care nu vine de la Domnul dimineața aceasta, Doamne, umplă-mi de puterea Duhul Tău, Doamne. Vreau să trăiesc pentru Tine, vreau să-ți arăt în viața mea slava Ta. Nu sunt nebun la cap eu, Sunt nebun la cap? De multe ori, pe Iisus, nu sunt nebun la cap. Vreau să fac și noi toți să fim nebuni la cap pentru Iisus Hristos. Doamne, Dumnezeu meu, Dumnezeu mare, nimeni nu poate să mă deperteze de El. Eu cred în Dumnezeu mare. Frați și surori, când am fost student aici, am făcut și eu afacere. N-a mers. Frate, cunoșteam la vama acolo toate treceam cu 100-300 de perechi de blugi. Și am făcut bani. Și dormeam cu banii pe perna. Frică să nu mi fure bani. Și când m-a luat tot, am trecut prin necazurile, paralizia, și Domnul m-a luat tot. M-a dat ceva pe care nimeni nu poate să ia. Pe Iisus Hristos. Pe Iisus Hristos. Pe Iisus Hristos. Da. În Italia eu spun totdeauna, acum m-am făcut și eu mare mafiozi a lui Dumnezeu. Mă duc să scoate sufletul pentru Iisus. Sunt un mafios. Mare este Dumnezeu nostru, frați și surori. Dumnezeu să ne ajute pe noi toată dimineața aceasta. Cuvântul pe care am auzit, cuvântul Domnului, este viața. Este viața. Este viața. Ce ar fi dimineața când este biserica să puneți telecamera la intrare? Am făcut asta într-o biserică cu prietenii mei catolice. Am spus, hai să punem telecamera la intrare să vedem fața oamenilor când intră. Nu știu, cu tristețe.
Și după ce s-a terminat biserica, am filmat. Am spus, este ceva care nu merge. Este ceva care nu merge. Stai în prezența lui Dumnezeu, cineva care te iubesc, te întorci acasă așa, este ceva care nu merge. Când se cântă lauda, intrați și noi tot în lauda. Dacă pot să dansez, începe să dansez pentru slava lui Dumnezeu. Pentru slava lui Dumnezeu. Hai. Pentru slava lui Dumnezeu. Eliberarea, frați și surori, nu vine de departe. Este în noi. Este în cuvântul lui Dumnezeu. Este în cuvântul lui Dumnezeu. Eu știu, sunt oameni care vede când începe să laudăm, să dansăm, a intrat cel rău satană. A intrat cel rău satană. Mă, cum a intrat? Dacă vedem oameni care sunt în discotecă, nimeni nu spune. Dacă noi începem să laudăm pe Domnul, slava lui Dumnezeu. Eu spun totdeauna, un credincios adevărat, care spune n-are probleme, eu dubita de viața lui. Eu dubita de viața lui. Mă îndoiesc. E un credincios adevărat, care trăiesc cuvântul lui Dumnezeu, care e plin de puterea, cel rău trimite imediat pompieri să strânge lumină. Așa fac cel rău, să nu va fi frică niciodată. Mai mult, când vedeți lucrul acesta, începeți să laudați și mai mult Dumnezeu. Aleluia! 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 Iisus este mai mare! Aleluia! Așa trebuie să facem, frați și surori. Dio e buono. Dio e buono, Dumnezeu e bun, frați și surori. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe noi tot. Știu că femeia aceasta, când a ieșit de acolo, s-a dus să spună la toată lumea, s-a întâlnit cu cineva. Când ne întoarcem acasă, cu cine te-ai întâlnit? Cu Iisus Hristos. Cu Iisus Hristos. Și spune, în toate Samaria ți-a făcut o trezire. O femeie păcătoasă. Uitați-vă cum Iisus schimbă viața oamenii. Cine s-a gândit că femeia aceasta era posibil să vorbească despre Iisus Hristos? Niciodată. Frați și surori, sunt multe credincioși care se întoarce la trecut. De ce? În Hristos noi suntem faptura? Nu. Cel veche lucruri s-a dus. S-a dus. Eu sunt în Hristos. S-a dus. Să nu vă întoarceți la ce a fost. Sunt faptura nouă în Hristos. Eu trăiesc acum. Trăiesc cu Iisus Hristos. Aleluia! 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 Știu că cel rău începe să tremură acum, Începe să tremură acum! Aleluia! Aleluia! Domnul să ne binecuvinteze pe noi toți, frați și surori. Aleluia! Amen! Ajută-ne. Vreau să încheiem. Vreau să-l rog și pe fratele Cali să rostească binecuvântare. Nu toți au fost în seară de seară. Nu pentru toți am apucat să ne rugăm. Și dacă a venit cineva aici cu o problemă, să nu plece cu problema. Să lase problema.
Nu facem colecție de probleme, însă prezența lui Dumnezeu le distruge. Efectiv. Nu facem colecție. Câteodată în unele biserici se mai fac colecții de cârje, de eu știu, bastoane. Oamenii care veneau, le-au lăsat și au plecat pe picioarele lor. Vreau să-L laud pe Dumnezeu, fiindcă de mai multe ori au venit la noi oameni cu programarea amputării unui picior. De mai multe ori. Au venit cu programarea în buzunar și înainte să le amputeze piciorul au trecut pe la noi. Și Dumnezeu a anulat amputarea pentru că le-a dat înapoi sănătate. Dumnezeu face mari minuni. Avem mare încredere în Domnul. Și vreau să rog fratele Cali să rostească rugăciune pentru, așa cum faci și la TBN, ok? Te rogi cu senzor, cum ai zis, cu unde, cum vrei. Ca cei care, uite, să te rogi și la camera aia, da? Camera aia o să te preia, dar vreau să te rogi pentru cei ce sunt aici, pentru cei ce sunt în spatele unui laptop sau unei tablete, unui ecran, să fie toți vindecați, să fie toți binecuvântați, să se transmită cuvântul. Profităm de tehnologie și o punem în slujba Domnului. Aleluia! Aleluia! Înainte să se roage, vreau să vă spun ceva. Sunt oameni aici care s-au obișnuit cu boala. E câte ceva care te deranjează, anumite lucruri le-ai eliminat pe loc, dar cu anumite lucruri zici că te-ai căsătorit. Divorțează. E singurul divorț. Divorțează de păcat, de întuneric, de boală, scapă de ele. Boala se va ține de... Nu știi că eu sunt cu... Nu ești a mea. Eu sunt al Domnului și a mea este sănătatea. Și vreau să înțelegeți. Vă spun asta pentru că am văzut frați și surori care la rugăciunea pentru bolnavi ei cumva spun: roagă-te pentru asta, roagă-te pentru asta, pentru aia nu te ruga, că într-un fel pare că Domnul mi-a dat crucea asta. Nu, Domnul ți-a dat crucea asta. Ok? Acum când ne rugăm, desprinde. Sunt anumite șuruburi pe interior. Desfă șuruburile, să tărâmă fundațiile, să se ducă toate bolile și alea grele și alea cu care te-ai obișnuit de ani de zile. Dezobișnuiește-te. Obișnuiește-te cu gloria. Obișnuiește-te cu sănătatea. Obișnuiește-te să fii distribuitor de bunătate. Deci nu te gândi că la o rugăciune de final, spune-i vecinului, niciodată nu disprețui finalul. Niciodată nu-L subestima pe Dumnezeu. Doamne Iisuse, noi venim înaintea Ta. Noi ne încredem în puterea cuvântului Tău. Pentru totul suflete care sunt aici, Doamne Iisuse, mâina Ta să fie peste el. Mâina Ta care vindică. Mâina Ta care eliberează. Mâina Ta care este bucurie și pace. Atinge-te, Doamne. Atinge-te de ei. Atinge-te, Doamne, și vindică de orice boală. De orice boală. Noi recunoaștem, Doamne Iisuse, că Tu ai luat toate bolile pe cruce și suferințele noastre. În ranile Tale noi suntem tămăduite. Doamne Iisuse, îți mulțumesc în clipa aceasta pentru vindicarea, pentru eliberarea. Îți mulțumesc în clipa aceasta că mâina Ta s-a atins de mai multe dintre noi dimineața aceasta. Eliberează de orice duh de tristețe.
de depresia, de ansia, de angoscia, de înfermita, orice duh de boală. În numele lui Iisus Hristos noi strigăm la orice duh să plec din trupul respectiv. O saia caraca sumara caraca sica. O ia caraca sumara caraca sosamara caraca sica. Dio grande, Dumnezeu mare, Dumnezeu atotputernic. Îți mulțumim, Doamne, în clipa aceasta. Este cineva care are problemă cu rinichi. Și Duhul Domnului s-a atins de ele în clipa aceasta. În clipa aceasta, îți mulțumim, Tată. Este o soră care bărbatul a plecat de acasă. L-a lăsat cu copii. În clipa aceasta, Duhul lui Dumnezeu a început să fac bărbatul să se întoarce acasă. Vei vedea slava lui Dumnezeu. Dumnezeu mare, Dumnezeu atotputernic. Îți mulțumim, Tată, pentru puterea cuvântul Tău. Este o soră care are un băiat de 10 ani și trebuie să fie operat la ochi. Și Domnul a spus în clipa aceasta, Domnul să se atinge de ochii băiatul respectiv. Nu va fi necesar să fie operat. Tată, îți mulțumesc. Îți mulțumesc pentru bunătatea Ta și pentru mai multe suflete care nu poate să dorme noaptea aceasta. Tu ai început să mânghie, Doamne, să dea puterea să dorme fără nimic, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, atinge-te și tot suflet care se uită în clipa aceasta. Tu care se uită în clipa aceasta, tu care nu crede în puterea Dumnezeu, uite, Dumnezeu a început să se atingă de trupul tău. În clipa aceasta, atinge-te de tot trupul, simte o căldură mare în tot trupul. E Duhul lui Dumnezeu care a început să lucreze în mintea ta. Doamne, îți mulțumesc și pentru tot bolnav care sunt în pat, care n-au putere să se ridică din pat. Doamne, atinge-te și de ei, Doamne. Atinge-te și de ei și de mintea lor. Atinge-te, Doamne, vrem ei să vină aici să mărturisească puterea cuvântul Tău. Îți mulțumim, Tată. Binecuvântează cei frații care au pierdut serviciu. Doamne, deschide ușa. Deschide ușile, Doamne. Deschide-le ușile. Vede în clipa aceasta multe ușile pe care Domnul a început să deschide pentru slava Lui. Dumnezeu nostru, Dumnezeu mare. Aleluia. Amin. 4, de verset 1. Domnul Iisus s-a întâlnit cu femeia asta care era samariteancă. Orice întâlnire cu Domnul Iisus Hristos schimba. Schimba, frați și surori. S-a întâlnit cu femeia aceasta, spune cuvântul lui Domnul. Domnul a aflat că farizeii au auzit că el facea și botează mai multe ucenici decât Ioan. Însă Iisus nu boteza el însuși și ucenicii lui. Atunci a părăsit Iudeea și s-a întors în Galileea. Fiindcă trebuia să treacă pe Samaria, a ajuns lângă o cetate, deținutul Samariei, numită Siar, aproape de ogorul pe care îi dăduse Iacov, fiul lui sau Iosif. Acolo se afla fântâna lui Iacov. Iisus, ostenit de călătorie. Iisus era obosit. V-ați gândit, frați și surori, fiecare cuvântul pe care noi citim, El care era Fiul lui Dumnezeu, era ușor să spune, Tata trimite îngerii să mă aducă. Era posibil să facă o minune. Și n-a cerut lucrul aceasta. Eu am vrut să fac pe șmecher.
Am venit dimineața aceasta, am spus, hai și eu să stau pe scaun să ascult pe fratele Răzvan și el a întors lucrurile. Frații mei, Dumnezeu este bun. Dio è buono! Dio è buono! Aceeași Dumnezeu, frați și surori, vrem să laudăm pe Domnul, să cunoaștem pe El și puterea învierea. Iisus a înviat, adevărat a înviat. Vă spun sincer, eu nu m-am pregătit pentru dimineața aceasta. Ce aș vrea dimineața aceasta? Să ne ridicăm cu tot în picioare. E mare lucru. Știu, când se termină război, cine a pierdut război, ridică mâinile și, cum se zice, bandiere, steagă albă. Să spune, m-am predat. Și vrem să facem și noi dimineața aceasta cu mâinile ridicate, să spune lui Iisus Hristos, dimineața aceasta eu mi-am predat pentru tine. Și viața mea, toate lucrurile pe care am, Doamne, vreau să fie pentru tine. Sufletul meu, inima mea, mintea mea, orice lucru pe care eu am în casa mea, să fie pentru tine. Doamne Iisuse, îți mulțumim în dimineața aceasta pentru bunătatea ta și pentru dragostea ta. Îți mulțumim. Aleluia. Amin. M-am bucurat foarte mult. A venit o soră din Găploiești, cu care acum 30 de ani ne-am întâlnit și eram împreună pentru rugăciunea. Și când a auzit că eu sunt aici, a venit imediat vineri să ascultă cuvântul. Și m-a făcut mult bine că după 30 de ani, sora respectiv a rămas credincioasă. A fost o bucurie pentru mine. Azi dimineața a venit o soră care a mărturisit. Aseară când ne-am rugat, ea era în casă, se uita la internet. De 2 ori Duhul lui Dumnezeu l-a făcut să cade când ne-am rugat. Nimeni nu poate, sora e acolo, nimeni nu poate să oprească puterea Duhului. Surori, avem un Dumnezeu mare. Merită. Oriunde mergem, să spunem la oameni că Dumnezeu este bun. S-a vorbit și la rugăciune azi dimineața, flacără care este în noi. Flacără care este în noi, Duhul lui Dumnezeu care a pus în noi. Și de multe ori noi stingem flacăra aceasta, frați și surori. Hai să vedem puțin, hai să mergem la Ioan, trebuie să fie Ioan, că nu greșesc. Trebuie să fie Ioan, capitolul. Venit obosit. Pentru ce? Pentru tine și pentru mine. Dragostea lui Dumnezeu
Fiul lui Dumnezeu care umbla pe jos pentru tine, pentru sufletul tău și pentru mine. Era obosit. Era mai bine să spunem, mă duc și eu să mă culcă. Nu, s-a dus acolo. S-a dus acolo. Frați și surori, când tu ai flacăra asta Duhului Dumnezeu, lucrarea lui Dumnezeu în inima ta, știu, când începe să vorbesc din cuvânt, Dumnezeu te ia orice oboseală. Orice oboseală te ia. Puterea cuvântul. Ostenit de călătorie, sedea lângă fântână, era cam pe la ceasul al 6-lea. A venit o femeie din Samaria. Cine era femeia aceasta? Cine era femeia aceasta? A venit o femeie. Uitați-vă, frați și surori, orice întâlnire cu oamenii, Dumnezeu care pregătesc. Orice întâlnire și la oameni pe care niciodată nu te-ai gândit, când te întâlnesc cu ei, Dumnezeu care a pus pe aceeași drumul persoana respectivă. Într-o seară, eram în casa cu soția